Neața, este ora 6:40 și am venit să admirăm răsăritul din Meteora. Ne-am cazat în satul Calabaca, la 2 km de Meteora, într-un Airbnb tare drăguț, de unde o să vă lăsăm și câteva imagini de la cazare. Așteptăm acum să răsară soarele. La casa del profesor, camera Giannis, haideți să o vedem împreună. Este un studio micuț, pentru câte bagaje avem noi, însă, uite, avem aici și ustensile pentru micul dejun, însă noi credem că o să ne simțim foarte bine, în plus gazdele deja ne-au oferit informații foarte utile și în plus ne-au lăsat și câteva produse pentru micul dejun, ceea ce e un plus, iar prețul este destul de avantajos. Da, chiar drăguță camera. De la răsăritul soarelui, peisajul s-a schimbat considerabil, după cum se vede. Fără să mă încurc prea mult în detalii, o să vă spun că acum aproximativ 60 de milioane de ani în urmă, mișcările tectonice au ridicat fundul mării, ceea ce a creat un platou înalt și aceste linii verticale în stratul gros de piatră și conglomerat care era aici. Practic, milioane de ani au fost necesari pentru a modela aceste stânci unice cu forme spectaculoase. Dincolo de aceste detalii geologice pe care vi le-am dat, Meteora este un adevărat rai suspendat între cer și pământ. Așa cum e și numele, care etimologic se referă la meteorit, el se traduce suspendat în cer, cunoscută pentru mănăstirile construite în vârful stâncilor, fiind unul dintre cele mai mari și mai importante complexe de mănăstiri ortodoxe din Grecia, al doilea după muntele Athos. Timpul spune că în secolul al XI-lea primii călugări au început să se retragă în peșterile de la Meteora, căutând liniște și singurătate pentru a se dedica vieții religioase. Ulterior, în secolul 15 și 16, Meteora a cunoscut o perioadă de înflorire, devenind un important centru religios. Hai că toarce. Țiți, hai aici. Hai, mițulică. Tu. Hei, prietena, hai încoace. Ia uite ce frumos bat clopoțele. Hai. Păpucii, ia uite păpucii. Dacă în secolul 15-16 existau 24 de mănăstiri la Meteora, în secolul 17-19 au început să fie abandonate treptat unele mănăstiri din cauza războaielor și a schimbărilor sociale. În secolul 20, Meteora practic a fost redescoperită și apreciată la adevărata ei valoare, devenind un important obiectiv turistic. În 1988 a fost inclusă în Patrimoniul Mondial UNESCO, iar în ziua de astăzi au mai rămas 6 mănăstiri care se pot vizita, restul fiind ruine, din păcate.
De la 9:30. Așa scrie ca și program, nu știu. Așa văd. Este marele meteor. Atenție, pe panoul din stânga avem niște semne specifice, și anume, doamnele și domnișoarele fără țiții la vedere, iar domnii cu blănița de pe picioare acoperită. Deci, da. În vedere că Mănăstirea Marele Meteor încă nu s-a deschis, am coborât la Varna. Aceasta este deschisă în cam de până sâmbătă de la ora 9 la 16, iar duminica este închisă. Claro, claro. Sí, aquí, sí, exacto. Sí, sí, sí. No te entretengo. Yo creo que el Manta ese. E bine? Uite ce frumos se vede acum așa e la alta. Prins mulțimea mulțimilor. Ține-l mă de mână pe rare. Dă cu a mie sticla, că tu te pune, dă cu a sticla mie. Foarte frumos. Super. Varlama este situată pe o stâncă înaltă și abruptă, la o altitudine de aproximativ 551 de metri, iar ea datează din secolul al XIV-lea. Priveliștea este pur și simplu uimitoare, oferind această panoramă spectaculoasă asupra văii și a celorlalte mănăstiri din Meteora. Au pus.
cristiani, a pesar de que hay muchos años que estudian la arte, dicen que la época paleocristiana entonces Jesús es un error. Y lo digo con toda la dignidad de la palabra. ¿Por qué? Porque después de Jesús no había ningún. Asta e scripetele. Also, nicht, dass ich sage, dass ich das auch mache. Aber ich glaube, dass das so. Aber es ist ja für jeden einen Verkehr. Aber das letzte schon sehr gut. Cu asta cred că învârteau, știi? Da, și după aia ridică. Nu vrei să-mi duci mizereca? Ba da, vreau. Mi se pare că este o adevărată operă de artă, are o arhitectură impresionantă, iar picturile morale sunt deosebit de frumoase cu acest pas. En esta parte consideraban los que pensaban ser cristianos, los futuros cristianos, o sea, los que no estaban cristianos, utilizaban cosas que sirvan como ejemplo. Por ejemplo, en esta parte ven a santos y soy que están orando. Cum calea a fost destul de aglomerată, am zis totuși măcar să vă arătăm coborârea, cum este, și să vă faceți o idee cam câte trepte ar trebui să urcați, să coborâți până la mănăstire. În plus, aveți o sculptură destul de deosebită, puțin mai jos, iar priveliștea, bineînțeles că este unică. Je regardais ça aussi. Pataclic. C'est quoi l'évolution de Pataclic? Vamos. Acest scripete care coboară îl vedem la toate mănăstirile din Meteor, deoarece el este un mijloc de transport al alimentelor și nu numai, de la sol până sus la mănăstire. Mi-ar fi plăcut și mie să mă prind cu un asemenea dispozitiv ultra sofisticat, dar sunt prea grăsuți.
Și această mănăstire a fost ridicată în secolul al XIV-lea, dar ea a fost dedicată Sfintei Barbara. Încercăm să intrăm și cel mai probabil și aici se plătește taxa de 3 euro de adult. După cum observăm și aici se găsesc obiecte de cult și colecții de icoane. Să cheme cineva și pentru noi liftul ăla de sus, că noi nu mai suntem în stare să urcăm mai mult și scări. Și tocmai am urcat, nu știu, milioane mi s-au părut. Dar pe căldura asta am bolunză de cald. Da. Și această mănăstire este dintre cele mai mici, la fel ca și cea anterioară, Rozanou. Și în cazul ei, amplasarea este tot pe o stâncă abruptă. Am senzația că urc și nu se mai termină, iar la temperatura aceasta de 40 de grade, efectiv, ne-a rupt. Y después, al lado de Osios del Cred că asta este ultima mănăstire de astăzi pe care o vizităm. O să ne auzim de seară, că o să mergem la cină și o să facem și o scurtă plimbare
prin orașul Calambaka, unde suntem cazați. Salată grecească, aici am pus brânzica, că n-am mai rezistat. O să vedem cât e de bună, dar de obicei este foarte bună. Eu mi-am luat aici miel la cuptor, împreună cu cartofi lemon, se cheamă. Sunt foarte curioasă cum sunt la gust. Iar eu aici mi-am luat chicken schnitzel și cartofi lemon. Bineînțeles, o bere, mitos. Și la mine, Nelly Citrus Fresh Orange Juice. Ne-am luat aici o prăjitură cu portocale și cu înghețată de vanilie. Vedem cum este la gust, că n-am încercat niciodată prăjitura de portocale în Grecia. Ei bine, totalul notei a fost de 47,50 de cenți. Din punctul nostru de vedere am mâncat foarte bine, mâncarea a fost foarte bună. Într-adevăr, prețurile puțin mai mari față de cum le știam noi, poate comparativ cu acum 2 ani, dar cu anul trecut cam tot acolo. Dacă vreți să mâncați la acest restaurant, se numește Panelinio, cu 2 de L. Panelinio, da, bine spune, zice puiul. Și îl recomandăm cu căldură. O să facem o mică plimbare, așa de seară, dacă tot am mâncat bine. Am mâncat bine, ca să ne dea de mâncare, să putem dormi bine la noapte. Facem o mică plimbare în aceste rețele. Da. Da, este destul de animat, aș putea să zic. Acum vedeți și voi cum vi se pare. Nouă Calambaka ne-a plăcut, ne-a primit cu căldură. Meteora, din punctul nostru de vedere, aș putea să zic că mie personal, de exemplu, mi-a plăcut zona de natură. Puiule, tu ce părere ai? Da, este frumos, este chiar un orășel frumos. Eu totuși aș recomanda ca în perioadele mai reci, oarecum toamna, primăvara, începutul verii, a să veniți în acest orășel și să vizitați și mănăstirii pe Meteora, deoarece este foarte cald în perioada aceasta. Da, ne-am copt la 40 de grade. Acum, la orele 8 și ceva, sunt 32 de grade. Da, e foarte cald, așa este. Cam așa ne întâmpină Calambaka de fiecare dată când ieșim în stradă cu aceste priveliști. Eu zic că este deosebit. Revenind la Meteora. Foarte frumos, mănăstirile sunt foarte frumoase, dar în același timp și foarte aglomerate. Da, nouă ni s-au părut puțin, aș putea să zic, comerciale. Cred că e cuvântul cel mai potrivit. Poate că am avut noi alte așteptări, însă nu zic că nu sunt frumoase, își merită locul, cumva. Sunt deosebite, construcțiile sunt pline de istorie, aș putea să zic, însă puțin prea comerciale pentru noi. Voi, dacă ajungeți, sunt curioasă ce părere aveți și voi legat de ele, cum vi se par, dacă vi se par la fel de comerciale sau, într-adevăr, ați avut altfel de sentimente în ceea ce privește Meteora. Astfel încheiem vlogul nostru în această seară. Sper că v-au plăcut imaginile pe care noi vi le-am oferit și vă recomandăm Meteora, mai ales dacă sunteți iubitori atât de natură cât și de spiritualitate. Și în același timp, aș putea să zic, inclusiv Calambaka este un orășel destul de animat, frumos
în care vă puteți petrece o zi și o seară minunată, dacă nu sunteți în trecere și vă cazați în Calambaka. Iar dacă v-au plăcut imaginile noastre, vă rugăm, lăsați-ne un like, apăsați butonul de subscribe și un coment, dacă se poate. Și până data viitoare, noi vă spunem o seară frumoasă O seară frumoasă. și să ne revedem cu bine până data viitoare. V-am pupat! Pici.